Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul Dulcinele, eu sunt Oana și azi e o zi specială pentru că înregistrăm primul video cu voce și abia aștept să-mi spuneți cum vi se pare mai jos în comentarii. Dacă nu v-ați abonat încă, vă îndemn să o faceți pentru că în fiecare joi sau vineri postăm o rețetă nouă. Și am să facem prăjitură răsturnată cu mere și frișcă, o pufășenie care ne-a plăcut foarte mult și sper să vă placă și vouă. Eu am folosit mere românești, nu știu dacă au un soi anume, pe pachet scria mere roșii, am folosit o plăsuță. 6-7 mere sunt de ajuns, mere medii, dacă faceți mere mari, roșii, 3-4 sunt suficiente. Mare atenție dacă sunt dulci sau sunt acre sau sunt zemoase. Ale mele au fost un pic zemoase, așa că am pus un pic de amidon. Dacă nu aveți amidon, puteți să înlocuiți cu o lingură de griș. Am adăugat puțin zahăr pentru că sunt ușor acrișoare și puțină scorțișoară, o linguriță, pentru că îmi place foarte mult scorțișoara combinată cu mere. Am adăugat nucă măcinată, puteți adăugați migdale sau orice alt tip de nucă și apoi am amestecat bine pentru ca toate bucățele de măr să fie acoperite cu acest amestec. Am caramelizat 100 de grame de zahăr, puteți să puneți chiar mai mult. Eu am crezut că este suficient și am uns cu unt, bine pe fund și pe pereți, o tavă de 20 pe 30 de cm. Tava mea este ceramică. Apoi am pus caramelul topit pe fundul tăvii. Ar trebui pus și pe margini, dar asta e note to self pentru data viitoare. Am adăugat amestecul de mere peste caramel și am tasat ușor cu lingura pentru a crea un strat compact de mere. Apoi m-am ocupat de blat. Cele 5 gălbenușuri la temperatura camerei le-am amestecat cu 50 de ml de ulei pe care le-am adăugat treptat. Făina am cernut tot înainte, am adăugat o linguriță de praf de copt, dar țineți cont că este opțional. Dacă vreți să nu folosiți deloc praf de copt, e ok, trebuie doar să bateți albușurile la temperatura camerei, cu puțină sare, cu puțin suc de lămâie, timp de 10 minute și atunci praful de copt nu mai este necesar. Când albușurile au devenit spumă, am adăugat cele 150 de grame de zahăr granulat alb și 2 lingurițe de zahăr vanilat bourbon. Încerc să evit zahărul vanilat sau vanilinat și folosesc acest zahăr bourbon pentru că nu conține decât zahăr și păstaie măcinată de vanilie. Am adăugat gălbenușurile peste spuma de albuș și am amestecat încet, de jos în sus. Nu se vede pe filmare că este încet, pentru că este un pic pe repede înainte, dacă credeți-mă. Trebuie amestecat încet, de jos în sus, pentru a nu pierde volumul. Apoi am adăugat amestecul de făină, tot așa treptat, puțin câte puțin, și am amestecat încet, de jos în sus, după fiecare adăugare. Am pus aluatul obținut peste mere și l-am întins bine, să fie cât mai uniform, să nu existe goluri și să acopere complet toate bucățelele de măr. Prăjitura este de la cuptor la 180 de grade, aproximativ, pentru 30-40 de minute, în funcție de cuptor, poate dura câteva minute în plus sau în minus. Din păcate, eu am uitat să filmez aici. Cu un cuțit foarte ascuțit am dezlipit prăjitura de pe marginile formei și apoi am răsturnat-o peste acel supăr de lemn. Prăjitura trebuie să stea la temperatura camerei sau la rece câteva ore înainte de a fi servită, pentru că tot acel caramel trebuie să intre în blatul pufos. Acest bol de metal și paleta cu care am bătut frișca au stat la congelator câteva ore înainte de a bate frișca, pentru că este foarte important ca toate ustensilele nu numai să fie curate, dar și foarte reci. La fel și smântâna să fie foarte rece înainte de a fi bătută.
pentru a avea un volum mai mare. Eu am pus 3 linguri de zahăr pudră pentru că așa e după gustul nostru. Puteți să adăugați sau să lăsați mai puțin în funcție de gusturile proprii. Cam acestea sunt indicațiile pentru sfrișcă reușită. Foarte reci toate ustensilele, frișca foarte rece și uitați, se modelează foarte ușor, doar cu 2 linguri. Eu am făcut un decor foarte rustic, am folosit de 2 linguri. Nu am mai avut nicio dispoziție la ora la care am filmat să mai pun într-un poș, să iasă niște chestii cu moț. E în regulă. Ne-a plăcut foarte mult, a arătat drăguț, acceptabil zic eu. Gustul a fost foarte, foarte bun și sper să încercați și voi rețeta. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuca la Oana Acasă, pe Instagram ca Oana Dulcinele și până la următorul Dulcinele aici de pe YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!